Și am învățat asta și probabil și când am fost învățat copii, că dacă ești, cum să zic, dacă ești rider preferat, dacă știi de unde prețul copii, sportul pentru, dacă știi să șpechele cu mingea, destul de facilitate și cred că din ce Chiar oare omul ta este un copil absolut adorabil. da, asta mă vreau să adorabil. De ce spui mea? Deci din mentalitatea e treaba ta. Pe oamenii te consideră ușor aroganți și fac toată treaba lor. Da, asta poate fi părerea exterioară. Ai jucat cu sălărie? Este părere că orice ai face ca părinte la un moment dat îți vine așa ca interes și creșterea ta ai reperație, Eu sunt destul de preocupat de așa. Tata mă întreba dacă și mama zicea, păi uite, acum îți schimb. Cea tata că ea de la mare tare și de la mine și mama zicea, păi ăla de ce acolo seriez.